și uită-te în ce direcție vrei să o iei. Tot înainte. Minunat, pornește și știi, te oprește acolo unde te oprește subconștientul tău. 62. Mulțumesc. Intră. Deschide ușa și spune ce vezi. Dacă ești obosită la 62 de ani, poți să te așezi și pe un scaun. Simt că vine ceva, curge ceva spre mine. Din față. Ca și când ar fi multă energie. E plăcută, e o energie diafană. Ce frumos. Are și o culoare, energia diafană. Da, ca atunci când te uiți prin aripa unei libelule. Vine de undeva din față de sus. Și mi intră prin inimă, prin suflet. Ce frumos! Cum ai descrie, dacă cine ar trebui să o descrii cuiva? O lumină care ne-a căutat inima, a găsit-o și a curs în ea. Am simțit fizic. E iubirea. Iubirea divină. Minunat. Curge iar. Bucură-te de ea. Bucură-te de ea. De data asta mai lăptos. O altă consistență. Și parcă văd îndreptat cu capul în fața mea, pe partea stângă, îndreptat cu capul tot spre partea stângă, un Iisus ca în icoane. Dar nu se uită spre mine totuși, se uită lateral. Dar nu e supărat. Dar dinspre el vine șuvoiul. Iubirea. Ce frumos. Acum vine aici. Ce frumos. Da. Ai meritat iubirea supremă. Înseamnă că ai avut o viață bună, frumoasă, că ai făcut bine. Nu mai a dispărut. Mulțumește că ți-a trimis-o. Ce frumos. Wow. Ești sănătoasă. Ai 62 de ani. Da. Ești plină de lumină, de iubire. Da. Hai să dai și altora din iubirea și din lumina ta. Dar trebuie să știu cum. Cred că nu știu cum. Trebuie să înveți. Da. Asta e lecția ta de viață. Să înveți cum să dai iubirea. Da, o simt multă. Multă. Simt și în picioare. Caldă. Așa ca și când e multă. Bine, învață-ți lecția, dă și la alții. Iubirea adevărată, iubirea divină. Iubirea adevărată, iubirea divină. Da. Iubirea divină. Ce bine că ai întâlnit-o și ți-a umplut inima. Fii recunoscătoare pentru asta, că nu toată lumea poate să trăiască asemenea moment. Frumoasă cameră 62.